Salutare tuturor, eu sunt Ovidiu și acum, pentru că mie îmi plac foarte mult mașinile, m-am hotărât să fac un videoclip în care am să reacționez la câteva accidente din Rusia. Yeah. Doamne ferește! Vedeți cât de proști să fie unii încât să se bușească așa de tare. Ați văzut cum a dat ăla peste om? Bă, deci ăsta m-a lăsat prost. Ăsta m-a lăsat prost. Cum naiba să nu te uiți în stânga și în dreapta când treci intersecția? What the fuck? What? Doamne! Ce avea mă ăla? Avea Lamborghini, de-a plecat așa. Ce, și-a luat Lamborghini veneno și nu știam eu? Bă, deci rușii ăștia sunt proști rău. Proști rău. Doamne ferește, cât de proști sunt unii. Bă, ăsta l-a întors. Da, și mai și pleacă al naibii. Oi, de capul meu. Ăia care erau în spatele mașinii negre, mă rog, pasagerii din spatele mașinii negre, sigur sunt morți acum, morți. Morți. Da. Doamne ferește. Bă, Doamne, cât de prost să fii încât să intri în spatele unei cisterne ca să o grăbești. Păi dacă ar avea și mașina aia nu știu câte mii de tone. Ce s-a întâmplat? Că n-am văzut. Bă! Avea 100 la oră. L-a făcut muci. Cred că au și murit câțiva oameni. Deci în viața mea n-am să mă duc în Rusia. Pericol de moarte. Pericol de moarte. Băi! Deci vă dați seama cât sunt la închisoare acum? Doamne ferește! Bă, deci a intrat ăla cu Lada în mașina asta. Ia. Cum naiba să intri într-un troleu? Mânca? Cum? Ai nebunit? Ăla nu și-a schimbat plăcuțele, nu și-a schimbat nu și-a schimbat discurile. N-avea plăcuțe de frânare, ce naiba? Ăla a făcut-o cu intenție, că altfel nu mi explic. Ia uite, ăia trec, așa... Hai că parcă văd. Da. Domnul acela care era în Lada aia veche... e mort. Cum să fie atât de prost
încât să te arunci în fața mașinii. Da, și cam acesta a fost episodul de astăzi. Mă rog, cam acesta a fost videoclipul, cam să mai postez astăzi. Sper că v-a plăcut, să scrieți în comentarii dacă ați mai vrea să reacționez la accidente din Rusia sau la alte videoclipuri. Și aș aprecia dacă ați da și like-uri. Noi ne vedem în episodul următor. Pa, pa!